Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip pe acest canal. Eu sunt Alien și astăzi vă voi prezenta youtuberi români de Stand-Off 2 care au dispărut din senin. Înainte să înceapă clipul, nu uitați să apeși pe butonul de like, subscribe, follow pe Instagram, pe TikTok și poftă bună dacă mănânci. Vizionare plăcută! Primul jucător este Emunu. Emunu era un player de Stand-Off 2 care s-a apucat în anul 2018. Acesta a tot jucat la turnee până când, în anul 2020, a reușit să se facă cunoscut. Acesta a început cu echipa IPM, pe când echipele Seven Elite, Setra și mai multe dominau jocul total. Prima sa echipă europeană a fost Resurgent, cu care a reușit să care un meci într-un turneu foarte important, din păcate pierzând. Ultima sa echipă a fost Impact Opt, cu care a reușit să câștige un MESA, adică cel mai mare turneu făcut vreodată în Europa. Acesta a dominat stand-off-ul în România până în 2022, fiind singurul player care a fost catalogat Tier 1 în Rusia. Acesta a dispărut fără urmă în anul 2023, fără vreo urmă de existență. Continuăm videoclipul cu Vlad Sodoi. Vlad Sodoi era un jucător de Stand-Off 2 care s-a apucat în anul 2019. Acesta a început cu highlight-uri și a continuat cu ele până în 2020, an în care și-a postat primul său clip care nu avea legătură cu un meci de compe, alias sau de turneu. În anul 2023, acesta s-a lăsat de Stand-Off 2 deoarece nu se mai regăsea în acest joc și a vrut să se focuseze pe el însuși, așa că și-a vândut tot inventarul și tot goldul făcut la dat. Din acea clipă nu s-a mai auzit nimic de el până când, în anul 2025, acesta a revenit și a început din nou să posteze clipuri și să facă live. Ultimul youtuber este Fliculeț. Fliculeț era un jucător de Stand-Off 2 care s-a apucat în anul 2019 de joc, iar în 2020 a început să posteze pe YouTube. El și-a început cariera de YouTuber cu jocul Car Parking, apoi, mutându-se pe Stand-Off 2, a reușit să-și creeze o comunitate strânsă. Toată lumea îl iubea, până când, în anul 2022, acesta a dispărut fără urmă, ultimul său clip fiind un case opening. De canalul său nu s-a mai auzit nimic, tot ce știu e că a primit 3 strike-uri, așa că a fost închis. Din ce am auzit, vrea să se apuce din nou de posta clipuri. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să apăsați pe butonul de like și să scrieți în comentarii dacă vreți și partea a doua. Eu am fost Alien și pa!